domnului primar, domnului viceprimar, celor din echipa de la Năsăud care astăzi vaccinează, pentru că s-au promovat foarte bine. Am spus întotdeauna, contează și promovarea. Ieri mi-a trimis niște capturi de pe știrile naționale, domn primar. Asta înseamnă că a fost trup și suflet pentru această vaccinare. Le mulțumesc și o să vă aici. Ok, domnule prefect, domnule subprefect, domnule viceprimar, dragii mei, în primul rând mă bucur că sunteți astăzi aici la Năsăud. Vreau să vă spun că noi aici avem și un centru de vaccinare fix, adică în sediul Casei de Cultură, unde și acolo am bătut un record, dacă nu mă înșel, locul 2 pe țară, pentru că am avut luni în care am vaccinat 4.000 de persoane. Doar că acum aș putea să spun că am trecut la un alt nivel și profităm, bineînțeles, de o zi de joi, de o zi de târg tradițional, așa cum știm noi aici la Năsăud. După cum v-a spus și domnul prefect, 120 de persoane vaccinate până la această oră. Eu cred că stăm nu bine, ci foarte bine. Chiar aș vrea să vină și medicul coordonator aici lângă noi, pentru că să știți că datorită lui și implicării lui, în mod implicit, cred că lucrurile merg atât de bine la Năsăud și nu numai, a contribuit foarte mult și la campania de vaccinare de la St. George Păi. Îi mulțumesc și domnului prefect că este alături de noi astăzi aici. Domnule medic, acum îți mulțumeam în mod public și oficial, pentru că datorită dumneavoastră lucrurile merg atât de bine la aceste acțiuni de vaccinare. Echipa de astăzi este echipa pe care o avem și la centrul TIC de la Casa de Cultură, dacă nu mă înșel. Tot aceeași echipă a fost și la St. George Păi, unde lucrurile ați văzut că au decurs nu bine, foarte bine. Iar eu cred că suntem și astăzi pe punctul de a depăși un nou record astăzi aici la Năsăud. Vă mulțumesc, domnule medic, dacă câteva cuvinte. Campania de vaccinare conform programărilor făcute prin instituția prefecturii. Ieri am fost la Poiana Ilve cu centru mobil, am vaccinat 28 de persoane. Astăzi lucrurile decurg bine. Săptămâna viitoare avem o programare la Rodna în 5 iunie. După aceea o să luăm legătura cu celelalte primării de pe Valea Sălăuței și o să organizăm campanii de vaccinare în mediul rural. Cum se desfășoară campania? Există reticențe? Oamenii sunt doar din Năsăud, sunt și din alte localități? Au fost ceva evenimente nedorite? Deci campania decurge foarte bine. Persoanele care se vaccinează cu predispoziție vin de pe Valea Ilvelor, Valea Somei și Valea Sălăuței. Până acum nu au fost raportate efecte adverse. Avem un susținere echipaj de la Serviciul de Ambulanță Județean Bistrița pentru orice eveniment nepropus Spitalul Scatate, deci ne putem mobiliza pentru bună organizare și bună sănătate a pacienților. Să știți că unicul pas înspre normalitate este acesta și astfel de acțiuni trebuie să aibă loc cât mai des. Trebuie să încurajăm pe oameni să vină cu toată încrederea, pentru că doar așa vom reveni la viața de dinainte de pandemie. Vreau să-i mulțumesc pe această cale și domnului viceprimar, pentru că să știți că chiar dacă aici suntem într-o echipă, el implicit a fost cel care s-a ocupat sau s-a preocupat mai mult de centrul de vaccinare fix și de centrul de vaccinare mobil. Nu știu dacă ar mai fi altceva. Spuneți-mi, v-ați vaccinat? Da. De ce? Pentru a aștepta o viață normală. Ați avut ceva efecte sau vă simțiți bine? Sunteți... Deocamdată sunt bine. Bun. Noastră, de ce ați ales să vă vaccinați? Pentru imunizarea corpului. Mă gândeam că poate e necesar. Să mă simt, știu eu, poate face ceva bine la sănătate. Noastră nu păreți a fi din categoria de risc și totuși ați preferat să vă vaccinați. Ca să pot pleca la muncă, să nu mai fac testul. Ați avut reținere, ați avut, știu eu, așa, gânduri negative? Ați fost influențat de campania asta negativă?
Deci, dragi prieteni, după cum vedeți, campania de vaccinare continuă în orașul Academicienilor. Oamenii primesc cu drag și chiar lipsiți total de reticențe sau de alte, știu eu, fake news-uri și tot felul de știri rulate în mediul virtual, în televiziuni, în posturi de radio sau la posturi de radio, cum vreți. Ideea este că campania de vaccinare merge înainte, lucrurile se desfășoară după program și sperăm că în curând vom putea avea și o viață absolut normală. Așa că nu uitați, găsiți centre de vaccinare, vaccinați-vă pentru a putea intra în normalitate. Toate bune!